facem câteva exerciții ajutătoare pentru voi în ceea ce privește mișcarea de șold. Mișcarea de ridicare a șoldului se va realiza prin întinderea piciorului. Astfel, în momentul în care voi ridica șoldul drept, se va ridica piciorul drept. Această mișcare este alternativă. Ridic pe rând dreptul, stâng. Dreptul, stâng. Este foarte important să nu întinzi complet piciorul. Altfel, mișcarea se va bloca și vei avea diferențe de nivel. Este foarte important să rămâi la același nivel. Tot timpul. Să încercăm. Mai întâi cu piciorul drept. Apoi, stâng. Drept, stâng. Drept. Îndepărtăm ușor picioarele, ținem brațele fixe, da? Ne ținem de coate și o să facem o mică pendulare șoldului în dreapta, în stânga, în dreapta, în stânga. Teoretic, eu făcând mișcarea aceasta, eu îmi schimb centrul de greutate. Adică, eu, de exemplu, stau în dreapta, am greutatea pe piciorul drept. Vreau să schimb greutatea, se duce greutatea pe piciorul stâng. Drept, stâng, drept, stâng. După ce capăt o naturalețe în mișcarea respectivă, după aia putem să exersăm pe pasul de bază. Următorul exercițiu, după ce am transferat greutatea pe fiecare picior, noi trebuie să plecăm întotdeauna cu șoldul, deci mișcarea de rotire a șoldului este spre spate. După ce am transferat spre partea stângă toată greutatea pe piciorul stâng, șoldul meu este un pic ieșit în afară, dar nu foarte mult, și acum urmează să fac o mișcare semicirculară spre spate. Vă gândiți că faceți ca o buclă, vă imaginați că desenați un optar în timp ce faceți această mișcare. După ce am transferat toată greutatea și tot șoldul în spate, celălalt șold a ieșit în față. Vom continua să transferăm greutatea pe piciorul drept, în timp ce șoldul acestuia va merge spre spate. Deci întotdeauna mișcăm spre spate. Prima oară trebuie să faceți foarte lent această mișcare până vă obișnuiți cu ea și intră în corp. După o să vă fie mai ușor să faceți pe parte mai rapidă sau chiar foarte repede dacă este cazul.